Recepția de ziua națională a României va avea loc vineri la ora 14, mai devreme decât în alți ani. Motivul? Klaus Iohannis nu va avea prea mult timp de petrecut. Trebuie să plece spre Dubai, acolo unde va vorbi sâmbătă la summitul ONU pentru schimbările climatice COP28. Iohannis va avea 3 minute la dispoziție în fața 70.000 de oameni, la fel ca Papa Francis sau premierii din Marea Britanie, Italia și Germania. Discută despre noua excursie a lui Iohannis cu publicistul Ion Cristoiu. Bună seara și vă mulțumesc pentru prezență. Bună seara. Cât de importantă este prezența lui Klaus Iohannis la summitul COP28? Și vă întreb asta în condițiile în care în această dimineață am aflat că Joe Biden nu va fi acolo, la fel ca alți lideri care au anunțat că nu vor participa la această întâlnire. Nu, pentru România nu are nicio importanță, deoarece România nu are cum să strălucească în asemenea proiecte care țin mai mult de țările puternic dezvoltate, cu o societate civilă puternică. Deci la nimeni, presupunând că și-ar fi propus președintele ca România să intre în prim planul atenției mondiale, nimeni nu va tresări la faptul că a fost și România prezentă și că a fost prezentă prin președintele Klaus Iohannis. Deci este o acțiune inutilă, cum sunt toate aceste acțiuni ale președintelui în domeniul schimbărilor climatice, protejării tigrilor, care, repet, țin de societăți foarte puternice și de țări cu lideri ca a căror prezență poate fi semnalată sau nu. Și atunci, de ce credeți că a ținut Morcis să meargă și și-a schimbat agenda de Ziua Națională a României pentru a ajunge neapărat acolo? Eu cred că dacă, în primul rând, că dacă a avut de ales între a ajunge acolo și a ține în mod normal această recepție, trebuia să aleagă recepția. Avea sistem, apropo, și de invitațiile care nu le-a trimis celor doi lideri opoziției, asistăm la o privatizare a recepției de Ziua Națională. Recepția de Ziua Națională nu este o recepție pe care o dă familia Klaus Iohannis în cinstea unui eveniment. Dacă era un eveniment privat sau poate să dea și familia Iohannis o recepție în cinstea Zilei Naționale, atunci poate să invite pe cine vrea, poate să o pună dimineața, în zori, la miezul nopții. Recepția ținută seara face parte din procedurile cerute de statul român. Deci, după faptul că n-a trimis cele două, a refuzat prezența celor doi lideri, acum se adâncește privatizare că au pus-o la ora 2. Nu înțeleg de ce n-a pus-o la micul dejun. Devine președintele Iohannis o prezență extrem de discretă, aproape secretă, aș putea să zic. Unde? În viața politică a țării? Da, și în viața politică a României până la urmă, pentru că îl vedem foarte rar la astfel de evenimente și tot mai des în vacanțe sau la astfel de întâlniri internaționale. În cazul de față, și dacă era participarea la... Eu am vrut să spun acest lucru. Recepția de Ziua Națională este alături de paradă două manifestări simbolice ale României. Ele nu pot fi modificate, mutate, ciuntite, recepția este aparent o sindrofie unde cineva dă și de băut. Pentru că se ține un discurs, este important cine vine, repet, este o manifestare simbolică, ea nu poate fi nici privatizată și asta asistăm la o privatizare a recepției de Ziua Națională, chiar de-al doilea moment simbol al zilei, alături de paradă. Domnule Cristoiu, vă mulțumesc tare mult pentru intervenție. Și eu vă mulțumesc.